Am găsit ceva la gunoi. Ce? Un ursuleț. Ce urât e? Simul, da! Nu arată prea bine, tati. Mă gândesc că dacă îl spălăm, poate arată mai drăguț. Mie îmi place. Îl vrei tu? Da. Ce nume-i dai? Bob. Ce nume mai e și ăsta, Bob? Mie nu-mi place. E al meu. Și-l poate chema cum vrea el. Nu vrei să-l spăl mai întâi? Pot să-l spăl eu? Desigur, dacă vrei. Mai bine îl lăsai la gunoi, tati. Serios, e tare urât. Acum ești curat. Prieten pentru tine. Cine-l a dezenat pe Bob? Tu ai făcut asta? Nu. Ciudat. O să te arunce din nou la gunoi. Tu l-ai dezenat pe Bob? Nu vezi că mi fac lecțiile? De ce? Ce s-a întâmplat? Nu am făcut eu dezenul ăsta. Seamănă cu ursulețul pe care tocmai eu l-am adus. Ajută foarte mult! Mulțumesc! Unde e? Eric? Cine? Ce s-a întâmplat? Care din voi ați aruncat piese Lego pe jos? Nu eu, nici eu. Eu nu m-am mișcat de la masă. Unul din voi trebuie să fie vinovatul. Piesele astea Lego nu au ajuns singure pe parchet. Treceți în camera voastră! Sunteți pedepsiți! Dar de ce? Nu ieșiți până nu-mi spuneți care e vinovatul dintre voi! Da! Acum! Ce cauți tu aici? Văd că te-au spălat bine. Unde-i ursul ăla? În afară de mine, nu mai e nimeni în camera asta. Și eu știu unde l-am lăsat. Unde ar putea fi? Tati, niciunul din noi! Taci! De ce? L-ai mutat tu de pe masă? Pe cine? Pe Bob, ursulețului Eric. Ce tot spui tu acolo? A dispărut! Jucăria a dispărut? Exact! Și era unde? Tocmai ți-am spus, pe masă!
Eu îl văd pe canapea! Ce? E imposibil! Îți spun sigur! E imposibil! Și uite așa, ne pedepsești pe noi pe degeaba! De când te-am adus în casa mea, numai ciudății mi se întâmplă! Ești viu? A? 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 Zi! Zi mai repede! Cum ai dispărut și ai apărut de pe masă, pe canapea? Ce se întâmplă cu tine? Vorbesc cu o jucărie. Cred că am înnebunit. E doar temporar. În câteva minute te duc afară, înapoi de unde te-am adus. Ceva nu e în regulă cu jucăria ta! Bob, e a meu! Bob trebuie dat afară din casă! Nu! Ba da! E a meu! Noaptea? Mai am atât de mult de dormit. Nicolas, trebuia să fii în pat și să dormi la ora asta. Sunt! Ești la masă și te joci pe Nintendo. Eu în realitate sunt în pat și dorm de mult timp. Iau un pic de apă și mă să mă culc. Ce coșmar! Se făcea că Nicolas era în două camere diferite în același timp? Ce vis urât! Bine că s-a terminat!
Nu mai vreau! Nu mai vreau! Ești aici? Normal că sunt, tati! Ce-a fost cu întrebarea asta? Sigur ești? Nu mă vezi? Îmi fac temele! Vai, ce bine că s-a terminat coșmarul! Știi la ce mă gândeam? La ce? După ce termin lecțiile, poate mă lași un pic să mă joc pe Nintendo! Nu! În niciun caz! Ai auzit? Niciodată! Of! Nu uitați să ne dați un like și să vă abonați! Vă mulțumim!